Bine ați venit la lecția noastră despre sinonime. Astăzi vom descoperi împreună cuvinte cu înțeles asemănător. Obiectivele lecției pe care o vom parcurge astăzi sunt: să înțelegem ce sunt sinonimele, să identificăm sinonimele în propoziții simple, să completăm fișe de lucru adaptate, să participăm la exerciții interactive. Ce sunt sinonimele? Sinonimele sunt cuvinte cu sens asemănător, dar care se scriu și se pronunță diferit. Ele sunt importante pentru că ne ajută să vorbim și să scriem frumos. Ele îmbogățesc vocabularul nostru și fac comunicarea mai interesantă. Pașii lecției noastre. Captarea atenției. O vom face prin accesarea linkului, unde vom viziona filmulețul Sinonime pentru copii, care ne va introduce în tema lecției într-un mod distractiv. Descoperirea sinonimelor. Vom explica împreună aceste cuvinte și vom găsi sinonimele lor. Exersarea cunoștințelor. Împreună sau pe echipe vom dezlega exercițiile din fișa de lucru în funcție de nevoile fiecărui elev. Verificarea și consolidarea o vom face împreună prin accesarea și rezolvarea unor jocuri interactive. Exemple de sinonime în propoziții este un alt exercițiu pe care îl vom rezolva împreună. Ca și activitate, vom completa propoziții lacunare cu diferite sinonime. O fișă de lucru adaptată o vom face împreună prin rezolvarea exercițiilor 1, în care va trebui să încircuim perechile de sinonime. În exercițiul 2 va trebui să completăm cu sinonimul potrivit, iar în exercițiul 3 va trebui să desenăm imagini care arată același lucru folosind cuvinte diferite. Recapitularea și concluziile. Ce am învățat astăzi? De ce sunt utile sinonimele? Iar ca o concluzie vom avea de rezolvat tema de acasă. De asemenea, va trebui să rezolvăm un test prin accesarea codului QR. Vă mulțumesc și aștept să ne revedem!